Vreau ca să fiu cântăreț. Să cânt pe marile scene, nu știu care sunt alea. Așa, să reprezint țara, într-un mod plăcut. Cu vocea ta, unde ai avea cel mai mare succes? Nu știu. Fiind dat faptul că pot cânta pe mai multe voci, aș putea cânta orice fel de gen de muzică și pot cânta orice gen, mai puțin manele. Așa. Și cred că oriunde. Pentru că pot cânta și ca Celine Dion, și ca Enya, și ca mulți alți cântăreți. Și ca Michael Jackson am înregistrare pe calculator. Îl pot imita aproape perfect pe Michael Jackson și pe Celine Dion și pe Enya. Mai pot imita marele soprane, Maria Callas. Acolo nu aveam vocea lucrată și mie, sincer, nu-mi place cum am cântat acolo. Acum știu cum să cânt. După ce am luat câteva lecții de canto, am învățat cum să-mi impostez vocea, cum trebuie să scot aerul, cum ar trebui să cânt, cum trebuie să cânt. Și acum, când voi merge în semifinale, sper să fie ceva și mai ieșit, să o iubesc și mai mult, pentru că am învățat cum să-mi impostez vocea, cum să cânt cum trebuie. Tu, în momentul filmării la emisiune, practic nici nu începuse viața ta de licean. Nu. Adică nu te pregătise nimeni? Nu, zic că nu. Doar am luat câteva lecții la pian. De atunci până acum ai mai evoluat, că ai devenit elev al liceului. De atunci, în momentul ăla, tu erai absolvent din clasa 8-a. Da, absolvent din clasa 8-a. Care nu știa nimic despre canto, despre cum trebuie să cânte sau alte lucruri. Dacă ar fi emisiunea acum, ai aceeași melodie, ai alege-o? Și dacă da, ai cânta-o altfel? Da, aș cânta-o cu mult mai altfel și nu aș alege aceeași melodie. Aș alege altă melodie. Atunci nu pe timpul acela, să spun așa. Nu aveai cunoștințe despre muzică evoluate, da. Nu aveam da. internet, nu știam, aveam melodia luată de la cineva, mai multe melodii de operă și mă gândeam care să iau. Practic tu acolo ai învățat singur, fără profesor, fără nimic. Da.